Bună ziua, dragii mei tele și YouTube-spectatori! Astăzi vin în fața dumneavoastră cu Cobie Rotar, Dumnezeu să-l ierte, e îngropat la noi în cimitir. Și cu rubrica Pad Rimăcicu. De mult am spus-o, dar am citit ca întotdeauna din caiet, pentru că capul meu așa e plin cu nebunii, să mai văd și nebunia asta. Așa că I'm sorry. Sorry fără culori. Și engleza și italiana, mojilă. Am poși. Moldova lumii am florit. Și ca asta să se vadă, președintele iubit o chemat gay la paradă. Eu chemat ca pe niște stari și din brloaje și se iasă acolo și chit, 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 mă tot, mă jivă. Chit și așa ascuns. I totalul prin prejur și prin porți. Dar cum e paradă. Vreau să cu dobi, cu fluiri. Pamachete de tot. Ca să vadă toți barbarii care azi nu ne iubesc, când Moldova poponarii de al nostru stat se ocrotesc. Dar ați văzut câte poliții? Era mai mulți polițiști decât popănari, ce crește. Ori poate ceva, poate de atâta și erau mai mulți și erau împreună, că poate noi ceva nu știm. Și la asta trebuie gândit. Poate noi ceva nu știm, poate este vreun secret între polițiști și între ei la paradă. Eu nu pot să văr mâna în foc. De atâta nici nu am spun. Dacă informația nu-i, nu știu, nu de cază, eu am stat mai bine. Dacă rușii cei răutăcioși o să dorească să ne atace, poponarii cei bânjoși pe toți ca unul se dizbrașe. De atâta și o scosieri. Ca Putin să-i vadă și să nu vină cu armata. Dar măi, poponarii noștri, dacă ceva în tank îi sar drept la tank, să încep cu curunțeje, strâng bucele și gata, țeje-i tochită. Trebuie să întoarcă înapoi la remont. Și fel de tancă, dacă n-ați poate, am șcat țeja și e tochită. De atâta și ieri ieșit de acolo și îmblau așa mândri și cu dobi. Dar sărașele badii care îmblau cu crujuri, cu sfințenii, nu știu că ăștia sunt apărătorii patriei noastre. Nu vă rușinii crinșoșilor. Căci a țării bogăție sunt bravii noștri poponari. Măcar când țara e sărăcie și avem credite mari. Dar până cu asta puteți ne mândrim. Măcar avem poponari și în Moldova. Și eu scos la soare să-i vadă lumea. Cu altceva n-are guvernarea asta cu ce să mândrească. Și-a plăcut ceva. Nu se mai mândrește cu un chit toate și am o și babă care a zis că de unde sunt deputat de la partidul de la PAS! Păi ce-ți dai seama că Adamamu nu-i mândrii mare și deputat din partidul PAS. Noi dansăm hora unirii cu deputații și ei români, pe mugurii nemulțumirii mai și conduși de cei străini. Dar pe măi, dar pe ce să noi dansăm, măi, dacă am făcut tot în țara asta, știi vorba ce, dacă am făcut tot acasă în gospodărie, păriat, că am vrut păsările, spate de dansa, de pus calon, ca dar noi, dacă și ca și Moldova, știi, la toți moldovenii așa ne-i pus genetic. La noi poți schiși casa pe stinda să ai caloncă de 30.000 de dolari. Puh, de dolari, de lei, dar mă bag și eu, dar poate sunt și de astea calonci. La noi chec podul, dar stai cu calonc cu luminiț. Iuhu, bățâi, iau! Benzina 35, am vrea să iei 50. Solearca, tot așa? Da, ei dansați cu frații români, dar dacă au făcut toate și trăim ghini ca în povești și ne mândrim cu pa maghiti, nu plânge că palibom ești mort. Noi ne mândrim cu poponarii pe care în țară îi avem și uităm de pensionarii pe care nu îi ajutăm. Năpși, clar nu că avem ciungăcean găvese la paiot. Dar pensionerii, palibom, ei trebuie să moară, mă. De ce să ne mai mândrim noi cu o să-i ajutăm? Palibom, îi spicale de duc. Nu-i gata.
Зато ești ori să mai trăiască, ori să mai bucnească, ori ca mai îngerică. Tac. Și dacă sincer, nu îi urăsc spăpânarii noștri dragi. În sincer, nu îmi doresc să le văd al lor desagi, al lor buci sau al lor fețe, pe străzi mărșăluind semeți. În paturi lasă se răsfieță. În paturi, dragii mei băieți. Sincer, nu-s gomofob. N-am mic împotriva gheilor, lesbieșilor. Mă, oameni buni. Dar știți, măi, frumos acasă, buhniți-vă, sujeți-vă, suflați-vă, lingieți-vă. Pentru ce ziceți la parade? Să vă vadă lumea la față, să fotografieze, așa, pe urmă să prindă și să vă dăi la buși. Voi nu vă gândiți cu cap. Cât sincer, nu văd niciun rost în așa fel de parad. Pentru ce, se întreabă a fost? Pur și simplu lumea să-i vadă? Dar serios, e ca pentru și parada asta. Eu-s ghe, aici la paradă. Și dacă ești. Nu mă trebuie să ieși la paradă ca spui și niești. Eu-s profesor, vreau paradă. În pat, fă și ce vreți. Lingeți, sujeți, nu vă place în doi, mai ziceți și capra, mai bucniți mâța, dar să nu vă vadă, nu vă audă ești care cu o crotiesc animale. Așa, poți vedea în judicată. Așa, pe secretul. Dar este vorba aceea, că voi că vă bucniți în funduleță, nu ne curcați ei de fier. Noi să trăim într-o țară democratică. Și cât libertatea voastră nu scălărește peste libertatea mea, mi-e paralel de tractibidohurile voastre, acolo și faceți voi în pat. Dar să vă vadă copchilajii cum îmblați, încă voi vă temiți la noi. Dar se începe de la o licuțică, păi și crește mare, vorba aceea, de la muguri. Ați văzut în Europa cum îmblă, cu bujele goale, cu iu. La noi încă așa, îmbrăcați în măiculiți când stiem. Dacă le-i dați svaboda, apoi se îmblă și iu. E pe mai ghete. Sau, din nou să ne dezbine, în grupări mai mici și mai mari, că ei jămâni, șpoi mâni, sfuri cu sașii lor și ei mari. De pe așa, e călămuriți. Lentoși ca aceea beruinții al lui Moș Gheorghe, îi pe mai ghete, îi doamne, interzise, dar ieri îmblau toți cu paradă și curcubeu și cu cururile și alea lor, dezblehuieți fluturând. E mândrie, dar cum? Aceea cu murit oamenii și aceea pe război, asta e rușine cu lentoși ca aceea. Mari minuni, știi, asta e pozor, asta e... Dar aici dacă îmblau fluturând cu borțele curului pe Chișinău, apă asta e mândrie. Că pește nu e interzis. Și noi trebuie să ne sfărim între noi, ca câini. Eu sunt cu aceea, tatu ești cu aceea. Și ei fură mai departe. Și dacă cât noi ne sfărim, ei fură. Și dacă a să ne îmbăcăm, dar mă, ori găsați ca altceva, ca să ne ucidem mai departe. Cât și aceștia nu mai fură, vor să ne bagi în război. Fură și să amână ură cât mai multă printre noi. Și am avut mai sus și am spus eu. M-am grăghit cu trălalaurile. Dar nu-i nimic. Totul e bine. Chiar dacă sărai suntem, chiar dacă iarna acuși vine, ne mândrim că popânare avem. Dar nu ne gândim că vine iarna și lemne, văd că nu poți găsi nici cu țărnișele, nici cu bataria. Când nu am făcut nici o deleancă, că am vrut să-mi cumpăr lemne și încă nu pot găsi lemne. Gaz noi n-avem. Dar și gazul care l-are scump, trebuie să-ți vânzi un rerun ca să treci prin iarnă. Dar ei dansează cu ora unirii și îmblă cu dobele cu galuba aia luna. Tra-la-la-la-la. Și acolo mai bate vântul sau de hu-hu, că când știi când bă, ieri dacă și nu a fost acolo, poate observat. Când bătie vântul printre dânsi ca când cânta asta Moscovici la nai. Hu-hu-hu-hu-hu. Asta înțelegeam acolo. Gata, liniște și pace. Ne mândrim că guvernarea, că îi avem nearătat. Că mai mult, chiar dacă doare, n-au făcut nici un căcat. Dar avem cu cine ne mândrim. Ne mândrim cu guvernarea noastră, că o scos stare la paradă. Că ieri vreo 10 babi mame nu mai numărit de sierță. Când blau cu și mă tehăl eu cu icoanele și elea și crușele și elea și pe așa căldură că fă eu, sărașele cu tensiunea, erau vreo doi păc de ăștia sanitari, care dacă vedeau că credincioasă așa, pe achicapă de repede, hop, dăbleni, de să-i dau corvalorul să blimbă, părinte Nicolae, pune
sublimbă sora Bau, sora Vasia, sora Vasilisa. Columblau cu crușii, o moșenea cunoscut de sub o mai cu crușia, așa ia crușia. Dă-l-i, dar mi-aș așa chiar credincioși, eu nu țin cu ghei, dar chiar așa, așa crușii la gât sport, îmi dă-le mai umăze. Și așa, ești credincioși de ăsta mascată și țep ca așa, dar crușia de un litru. Așa că, dragii mei, ce vă pot eu spun? Trăim într-o țară din poveste. Se cheamă Republica Moldova, unde avem tot felul de animăluțe fantastice. Avem și lesbieni, și popănari, și proști, și hâtri, și democrați, și totalitari, și comuniști, și socialiști. Dar pe alibomă trăim ca într-un viceu. Cu orice cat nu s-a ridicat la guvernare, pe alibomă scac în capul nostru. Și ei trăiesc ghin, dar noi trăim cu orice guvernare tot mai rău, și mai rău, și mai rău. Și-i drept, aici cu vremurile bune chiar eu tuchete pe toți. Dar pe benzin la 34 și asta nu e ultimul preț. Precis până la anul 95. Așa că vă doresc o zi frumoasă și, cum v-am spus, nu sunt gomofob, vă iubesc, dragii mei, dar buhniți-vă acasă. Că nu de alta, dar vor calici aici care nu iubesc femeile. Vor prinde și vor buhni până și a să rămâne din voi numai ațișoara, ca la balon. Așa că mult stimă și respect. Ungeți-vă cu crem, nu vă doare.